Și astăzi ne vom juca Minecraft. De când ne mai jucam Minecraft single player, să zic așa, vom face o nouă serie survival și sper să vă placă. Da. Ok, să începem. Da. Mi-a spus să merg. Pe bune. Când îl pun eu nu merg. Ce nu știu acolo un geam, doamne. Bine, să începem. Mergem să strângem niște lemn. Să verific dacă am pus cu dificultate. Trebuie mai să un copățel. Și o găină. Să le luăm pe amândouă. Și înapoi. Pune-te ușor. La vie mare. Grazie. Este animale să aici. Eu mă pe toate că o să ne trebuiască și mâncare, da. Tu. Treci înapoi. Ce? Uite să l-am metat. Unde ești? În jurul meu ca să nu te văd, așa-i? Așa-i? Oaia. Ok, deja avem ceva la noi. Niște lemn, niște cărniță. Seara pe bune. Cred că aici să ne facem noi casa. Este un copac mare și evident. Ok. Bun. Poate crafting cu fie de bază. Să vedem aici un crafting și să vedem. Băț. Un topor. Un piche. O sabie, te rog. Nu mai am lemn. Ok. Mergem după niște piatră, ca să zicea una apropie lumină. Ce fac de mine, că eu nu sunt ca alții. Eu nu luăm cu asta. Trebuie să spun că aici o să fie aer, nu? Cumva pe acolo sunt moartă. Nu sunt moartă, dar nu pot găsi. Nu vreau să cu astea, din bățile pe care le am, cred că o să fac un pichet de piatră. Nu știu când toată mâncarea. Sau, cum ne facem aici ca să luăm aer, nu și plecăm
Mă gândesc să facem undeva în goap ca să putem face și grădină, știți? Ca să consumăm mai rău pe găleți. Nu înțeleg că sparg, știi, dar... Iron. Am găsit ceva. Să mai iau că o să ne trebuiască și pentru furnal, știți? Avem 16, da. Nu știu vă cât are, dar trebuie că avem 2. Avem 3, da? 4. Am luat crafting-ul, dar hai să vedem. Nu să-mi fac asta foarte bune. Apoi nu mai găsesc. Uite acolo. Ia să zic că era ceva negru acolo și nu știu că să mă mai duc. Să le apoi videoclipul. A, da, era o oaie. Ok. Mai ne simți că mă sperii pe mine. Hai, te rog, încă o oiță. Una. O oiță. What? Nu mai văd că se mișcă lucruri. Un oraș. Oh my fucking god, un oraș. Va joc de bine. Nu zic că nu halucinez acolo, văd un oraș, așa-i? Oraș! Oh my fucking god, am găsit un oraș. Doamne. A, deci... What? Păi vedeți că și-au făcut pod de lemn. Wow, uite ce deștepți sătenii. What? Și mă mir de ce nu puteți ieși așa-i. Sunteți voi proști. Mi-am descansat. Bine, scuze că încerc să închid ușa. Ce suntem noi, nu? Nu. Bine. Așa ajută că se pare un pic nebun. Da. Am găsit un oraș. Este incredibil. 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 În moment m-am speriat să mă duc către apa aia, să mă duc și am găsit un oraș, vă dați seama? Cred că am găsit un oraș pentru că sunt foarte, foarte fericit. Aici ne facem noi casă, că nu vreau să ocup foarte mult din oraș, deci... Scuzați-mă că fac chestia asta, dar acum măcar nu vreau să... Nu vreau să fac eu casă aici.
nu vă spun. Vă reparăm noi status. Ai o oaie. Nu pleca. Nevoie de tine. Când vine seara, vă băgați toți în pat, așa, iată. Păi vedeți că sunt animale pe casă. Să se absolut nimic. Mă duc. Acum nu știu de casă nu. Casele de ador nu se poate ajunge, ok, am înțeles. M-a speriat bine. Vine cu belen. Scuză-mă. S-a furat. Zici că mă sperii. O să lucrez în biserică. Corect, treacă jobul, dar n-am de unde să nu-l dăm. Vedeți, acum nu vă supărați, vă rog. Se întâmplă nimic. Mir că nu mai pot ieși. O să fac un ok, cam atât. Poate episodul de astăzi, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo și butonul la mic de like. Și ne vedem de viitoare în orașul Cusatean. Măi, Cusatean. Stai. Zipa. Uite la mine, omule. Zipa. Dai din cap. Fă. Zipa, așa. Hai mai repede. Zipa, băi. Ești prost. Oh. Băi, ce m-a făcut? Ok, da. Ok, bye!